9 ambulanțe noi în sumă de $600.000 vor fi distribuite spitalelor din Republica Moldova. Vehiculele, cumpărate inclusiv cu fonduri europene, sunt dotate cu echipamente moderne, astfel încât să poată furniza primul ajutor în situații grave. Se invită reprezentantul Spitalului Regional Edineț. Se invită reprezentantul din cadrul Spitalului Raional Căușeni. Potrivit Fondului ONU pentru Populație în Republica Moldova, ambulanțele vor fi direcționate către centrele perinatale, având drept scop îmbunătățirea calității serviciilor medicale în zonele mai puțin accesibile. So ensuring that these ambulances will be given specifically to the perinatal hospitals to ensure that women who are in delivery, so women who are going through the postpartum complication or any other situation at risk, they will be, they will be given the immediate access to the services due to available cars at the hospitals, and then also they can be easily reached to the third level, to the Mother and Child Institute as well. Directorul Institutului Mamei și Copilului, Sergiu Gladun, a afirmat că instituțiile medicale din țară dispun de ambulanțe cu o vechime de peste 20 de ani. Astăzi, 9 centre perinatale din Republica Moldova au primit câte o ambulanță, categorie A, și chestia asta e foarte importantă pentru serviciul perinatologic din Republica Moldova. Acum, fiecare centru perinatal de nivelul 2 și de nivelul 3 să aibă posibilitatea de a transfera mai urgent, mai rapid pacienți gravidi, lăuzi, ginecopate de la nivel la alt nivel și o să avem posibilitatea să câștigăm timp, dar câteodată în medicină timp asta înseamnă viață. Până acum am avut ambulanțe de tip foarte vechi, care de acum nu le folosim. Avem o mașină la unitate primire urgențe care o foloseam pentru necesitatea pacientului pentru tomografie, rezonanță magnetică, dar ambulanța este prima. O achiziție foarte importantă în privința transferului pacientelor din spital către alt spital, de exemplu nivelul 3, atât pentru pacienți gravide, pentru noi născuți care au probleme de sănătate, care necesită transfer în alte instituții. Noi am avut ambulanțe, dar foarte vechi, de pe anul 2001-2002, care sunt depășite și uzura este foarte înaltă, deseori se defectau și era foarte complicat ca să transport sau să acorzi asistentă medicală populației. Ambulanța care acum o primim ne va ușura foarte mult și ne va permite rapid să ajungem la femeile însărcinate sau chiar la alte persoane care necesită acordarea asistenței medicale calitative și în timp rapid. Șoferii de ambulanțe spun că vor ajunge mai repede la pacienți, întrucât mașinile sunt mult mai performante. Avem probleme cu cătălțile astea, că permanent să ridicăm, dar este pe roți, se ridică, putem să ridicăm pacientul sus și foarte comodă. Scaunii la noi permanent se rupeau scaunile astea, dărmate, n-aveai pe așeza medicul. Ministra Sănătății precizează că majoritatea spitalelor care au primit ambulanțe fie nu aveau deloc autosanitare, fie acestea erau deja prea uzate. Modernizăm încet, pas cu pas, sistemul nostru de sănătate și vreau de asemenea să transmit ca oamenii să înțeleagă cine sunt prietenii adevărați atunci când țara noastră se află inclusiv și într-o stare de pericol eminent și să înțeleagă cine sunt cei care ne ajută. Guvernele statelor dezvoltate, Uniunea Europeană, ei sunt România, Japonia, sunt alături de noi. Moldova a beneficiat în acest an de o donație de 20 de ambulanțe în valoare de $900.000, cumpărate cu suportul Fondului ONU pentru Populație în Republica Moldova și al Guvernului Statelor Unite.